v-am găsit la o nouă serie de Minecraft. Suntem aici alături de domnul Buz. Salut! O, da, și eu sunt domnul Troll. Oh, yeah! Apropo, să nu credeți că am hack, că pe serverul ăsta puteți zbura, să știți. Nu uita, băi, că te omoară. Nu, știi ce fac? Chiar Ce? dacă ai spus eu atunci că sunt fată. Da, Mai dă o dată de pe la el, stai. Stai că acum și-l filmez. ți-ai pus itemele în chest. Da, te pe așa. Da. Da. Îți place? Da. Deci, ales film de fată. Nu-s lesbi. El? Nu sunt lesbi. Da, nu-s fată. Nu-s gay. Bă. Ah! Are și din greșeală mi-a schimbat skin. Da, te mădă. Îmi dai de mână? Nu! Dăm, dăm, dăm. Ia, dăm, dăm, dăm. Stai că ia, dăm, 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 dăm. S-o dat? Vreau dăm, nu lapis. Dă-mă, nu lapis, băi! Tu ce faci? Bă! Dă-mă, dacă nu plec. Ești prețios. Ești prețios. Cred că vreau să scrie Prețioasă, mă! Bă, vezi că nu-ți fac. Hei! Ia marș, mă, că nu stau cu... Gata. Unde-s diamantul? Unde-s Oh, nu! Un intrus! Chemați poliția! dăm drumul. Nu. Hai, bă, glumeam. Haide. Lasă-mă, tu slash. Stai. I can heal like a fly. I can live, I can fly. Te rog, lasă-mă, mă blocai. În sus spatele tău! Papa! Uite pădure. Plecași? Aha, Bă. buz. Bă, Da. Ei, asta iar vrea te pe ala, las că-i de ție. am o întrebare. Ce întrebare dorește tu să-mi... Eu dorește întrebare tu să, dacă vrei și dacă dai acord, văd tu cum arăți. N-am facecam. Adică... Ce? Am facecam, dar milene să-l bag. Bă, ăsta! Eu mi l-aș băga. Oameni buni, uitați-vă ce vrea să-mi facă. Bă, Ce vrea? lasă bricheta. Eu, vrea să mă... Eu mi-am dat facecam-ul, bă. Ui cum arăt eu. Asta vrea să mă prăjească de vie. Îl și văd. Bă, ăsta vrea să mă prăjească de vie. De viu, doamne, acum eu mă... Bă, asta mă. Te filmez. Stai pe loc. Glumeam, bă. Stai că îl filmăm. Bă, deci zici că noi doi fie... Mamă. Hi. Oameni buni, uitați-l. Uitați. Te filmez pe bune. Bă, Dar n-ar fi trebuit să scriu ha. Yes. ha. Uitați, oameni buni. Steve-ilor. Buz. Ce dracu vrei? Ce dracu vrei? Știi cum mă cheamă? Abele. Wow. Abele. Nu știam.
să săpăm după diamante. Zi, numele. Nu? Andreea. Andreea. Direct. Bă, Andreea, bă! Este... Dacă îmi vrei să spun Andreea, tu. Nu zi Andreea, bă. Andreea! Bă. Andreea! Bă, fulc! Aha, marș. Mă! Nu vreau. Stai, nu vreau. Hi, hi. Hi. Nu te, mă, nu vreau hi, hi. Ha, bă, după DMD. Mă ajut să fac asta sau nu? Ce faci? Unde? Să facem terasă! Păi face terasă? Da, hai sus pe acoperiș. Pe acoperiș? Pe acoperiș, mă! Dă-te pe ea. Nu! Dă-mă! Mă, Hai, mă, vii. Joc și film. Hai, mă, vii că vin de tot ăsta! Iubitul meu. Vii, mă! Vii, mă! Bă, asta cu iubitul meu nu mă referam la tine. Zic ăsta în bâză. Mă lasă în pace. Nu trebuia să-i fi spus tu că... Hai, bă, cum facem? Facem așa? Păi și eu cu Mitru. Trebuie să dau fly de fiecare dată. Hai, pune un bloc aici. Și un bloc acolo. Și acolo, și acolo, și acolo, și acolo. Bă! Uite, așa. Și că lemnul e gratis, da? Unde? Ce? Unde e gratis? Scrie warp, spațiu, fără e. Și vezi acolo. Da, pe sign-urile de jos. Acolo spate free. Stai. Nu, acolo e lemn, vezi acolo. Ah, uite lemn. Eu ăla de molid, cu ăla facem. Deci eu zic să-ți iei pe ăla. De care? Ăla de molid. De jungle? Nu de jungle, mă. Stai, mă. Ăla de Ia eu, molid. Lemn? ia eu toate astea de aici, toate lemnurile și hai, om. Vreau toate lemnurile și te explic care și care. Ok. Ce mai vrei? Da, mă, că se iară la TP. Oameni buni. Oameni buni. Și că oameni buni. Bă, Oameni buni, nu vă dați niciodată drept o fată. ca mine. Ca el, exact. Că vi se poate întâmpla asta. Să nu te mai lasă în pace. Și mai și vrea... Eu! Ma... Ce dracu? Bă, Bă, deci ăsta îmi dă mie leather. Păi și ce fac cu leather? Du-te! Mă, ce mă, vrei să mă cumperi cu leather, mă? bulan. Bă, știi câte diamante avem? Câti? 47. Leși, oameni. Hai să ne facem full diamond. Le-am aruncat pe toate în lavă. Oh, da, fac baie în diamante. Ha, bă, Să nu le iei, bă, te rog. bă, când facem 2 stack-uri, Facem baie în diamante. ia, dă-și mie câteva diamante. Dă-și mie câteva diamante. Doar câteva. Facem amândoi baie în diamante. Ia. Yeah! Am 7 diamante. Bagă-le Baie, încet. diamante, baie. Unde diamante? Ah, uite că am fly. Acheli lag fly. Lasă-le, bă, hai, să nu ne mai prostim. Uite lemn de ăsta, bă, care îl pun eu în chest și îl împrăști. Care băia? Lemn molid. Da, eu ce ți-am zis? Lemn... De ăsta. Și hai pe acoperiș. Păi noi, dar noi când minăm? Mai facem un episod Da, mă, ce, asta e serie. de survival? Bă, eu opresc episodul aici. Bine, cam atât a fost cu episodul lui, al meu mai continuă și tralala, bla bla bla, pa pa.